Bună seara! Bine ați revenit la live-urile Baricada Pacifistă, platforma Left. Vom aborda câteva subiecte importante în seara asta, nu numai din partea de actualitate a zilei, să spunem așa, dar trebuie să înțelegem un pic cum funcționează societatea de astăzi și vom începe cu un prim episod, să spunem, oarecum teoretic despre modul în care societatea vestică, lumea liberă, este gândită de vreo 50-60 de ani să funcționeze, un mod care s-a perpetuat spre ceea ce noi astăzi trăim și cred că este bine să ne întoarcem acolo unde filmul s-a rupt și să înțelegem puțin despre ce e vorba, pentru că este nevoie de aceste lămuriri și teoretice pentru a înțelege exact încotro ne îndreptăm. Și suntem aici, Maria Cernat și George Epurescu. Maria este doctor în filozofie și știe foarte bine aceste lucruri. Eu voi pune întrebările în momentul ăsta. Maria, vedem cu toții că de la un moment încoace, de prin anii 70-80, practic corporațiile, managementul, conducerea a fost acaparată de o zonă de avocați, de finanțiști, iar specialiștii au fost dați la o parte. Iar de la acel moment acest trend a fost menținut peste tot. Vedem astăzi politicul care s-a infiltrat în toate zonele și încercăm să înțelegem ce s-a întâmplat în anii 70. De specialiștii nu au mai fost buni pentru economie, pentru nimic și locul lor a fost luat de finanțiști, de avocați și alte personaje politice. Sunt multe explicații. Ca întotdeauna când avem un fenomen social complex, avem ceea ce se cheamă multideterminism, avem cauze multiple. Eu aici să mă concentrez în explicația mea pe una dintre cauzele, haideți să-i spunem, ideologice, pe una dintre cauzele care justifică din punct de vedere al teoriei dominante ceea ce s-a întâmplat. Sigur că sunt multe alte explicații, una dintre ele privește starea financializării capitalismului în momentul în care se fac mai mulți bani pe piața de capital decât pe piața bunurilor reale, să le spunem, și atunci intervine o putere sporită a finanțiștilor. Pe de altă parte, există ceea ce se cheamă teoria jocurilor și extinderea acestea ca model explicativ și nu numai ca model explicativ, ca model predictiv și ca model de management la nivelul întregii societăți. Povestea nu am spus-o eu prima dată, povestea a spus-o foarte frumos într-un documentar de ore bune, cred că 3 ore, dacă nu chiar 4, are documentarul care se numește Ce s-a întâmplat cu visul nostru de libertate? What happened to our dream of freedom? Realizat de Adam Curtis. Adam Curtis este un reputat jurnalist BBC, este un jurnalist premiat și de obicei producțiile sale nu sunt simple documentare, aș îndrăzni să le spun că sunt capodopere. El, ca nimeni altul, reușește să surprindă cu ajutorul imaginilor, muzicii, interviurilor și să dea viață unor idei extraordinar de abstracte. Deci cine dorește mai multe, ceea ce stă la baza discuției foarte scurte de astăzi despre teoria jocurilor este acest documentar. Adam Curtis începe cu povestea noastră, primul și cel mai sugestiv așa dintre episoade se numește The Trap. Se referă la modul în care o năzuință de libertate și de autorealizare s-a transformat într-o mare capcană odată ce această teorie a jocurilor a fost adoptată ca model explicativ pentru toate interacțiunile sociale, ba chiar propusă ca metodă de management a instituțiilor. Povestea începe pe holurile întunecate de la Rand Corporation. Research and Development Corporation este o instituție dezvoltată de armata americană pentru a face cercetare și dezvoltare, cum îi spune și numele. Printre altele, a avut ca misiune propunerea unui model teoretic, dacă se poate cât mai sigur, cu putere de predicție cât mai mare,
care să explice care ar fi cea mai bună metodă de a răspunde provocărilor nucleare. Ne aflăm în anii 50, în momentul în care paranoia privind URSS-ul era la cote alarmante. Stalin, din vechiul aliat din al doilea război mondial al Statelor Unite ale Americii, devine dușmanul de temut și dintr-o dată provocarea nucleară reprezentată de URSS este marea sperietoare căreia trebuie să îi facem față. Prin urmare, a fost chemat un matematician care la un moment dat a primit și premiul Nobel, dar mult mai târziu, după ce a dezvoltat el teoria aceasta a jocurilor. El se numește John Nash și el a fost portretizat într-o lumină extraordinar de pozitivă în pelicula A Beautiful Mind cu Russell Crowe. El suferea, John Nash, de o psihoză și era deci destul de bolnav. Avea o afecțiune psihică foarte serioasă și portretizarea lui în aceste culori rozalie se pare destul de departe de realitate. De altminteri, oricine a avut o interacțiune mai profundă așa cu persoane care au probleme de genul acesta și-a putut da seama că e destul de greu de trăit lângă oamenii aceștia. O teorie, deci, dezvoltată într-un context sumbru, în care se punea problema cum să menținem o delicată balanță a terorii, în așa fel încât să nici nu renunțăm la înarmarea nucleară, să nici nu ne înarmăm prea mult, ce să facem, cum să dezvoltăm strategia națională de securitate, astfel încât să creăm o amenințare suficient de mare pentru RSS ca să nu ne atace. Acest model matematic a fost gândit de Nash ca un joc de sumă non-zero, adică nu întotdeauna câștigul meu este pierderea celuilalt. Și a încercat să introducă acest dinamism în modelarea potențialelor rezultate ale unei interacțiuni sau unui curs de acțiune. Foarte simplu. Doi prizonieri, A și B, sau Ion și Vasile, sunt prinși că au furat, nu știu, ceva. O mașină, o găină, habar n-am, ceva. Bun, și acum sunt duși la poliție, sunt puși în două camere diferite. Aceasta este celebra dilema prizonierului, în jurul căreia s-a construit teoria jocurilor, și această dilema prizonierilor încearcă să explice interacțiunile interpersonale într-o situație limită, care sunt variantele și care ar fi cel mai bun curs de urmat. Deci, avem o problemă. Bomba nucleară, nu? Cele două puteri, sau în mic, Ion și Vasile, care au făcut ceva rău, acum sunt prinși și li se dau mai multe variante, da? Nu contează aici atât de mult ce au făcut, cât mai ales variantele pe care ele au, pentru că asta urma să modeleze cum să răspundă Statele Unite la provocarea nucleară. Bun. Prima variantă, dacă Ion trădează și Vasile nu îl trădează, Ion are un mare câștig pentru că reușește să o scape cu o pedeapsă mică, să spunem de 2 luni, în schimb Vasile ia 10 ani. Da? Deci asta este varianta în care celălalt e corect și e loial. Deci iată cum Ion trădează, Vasile o pățește. Dacă se întâmplă pe dos, și anume Vasile îl trădează pe Ion și Ion nu trădează, vrea să fie corect, da, să nu atace, să nu-l trădeze pe partenerul lui, atunci se întâmplă invers, și anume Vasile scapă mult mai ieftin cu câteva luni, în schimb Ion ia 10 ani, deci e foarte rău pentru el. Bun. Dacă se trădează unul pe celălalt, primesc amândoi, atât Ion cât și Vasile, 2 ani. Dacă, în schimb, cooperează, culmea, reușesc să ajungă la varianta cea mai bună, primesc cel mai puțin amândoi. Problema este că acest model matematic ne arată că ar fi cel mai bine să trădezi, adică neîncrederea. În celălalt este o strategie de urmat în acest caz, pentru că, transpunând în termenii geopolitici, dacă tu
nu te înarmezi, dacă tu respecti toate tratatele, dacă tu dorești să fii pacifist, riști să fii în prima variantă în care Ion nu-l trădează pe celălalt, în schimb celălalt trădează și atunci tu o pățești foarte rău. Profesorul Jeffrey Sachs, într-un interviu acum vreo câteva luni, cred că cu celebrul europarlamentar care a ajuns europarlamentar fiind youtuber de succes din Cipru, Fidias îl cheamă, a spus că la el la facultate sau când predă el această dilema a prizonierului, nu se ia în calcul faptul că trebuie să joci de mai multe ori, pentru că dacă joci de mai multe ori, spune el, atunci reiese că, de fapt, cooperarea pe termen lung este cea mai bună strategie. Bun, asta putea să rămână într-un sertar la Rand Corporation, George, știi, adică putea să rămână acolo ca una dintre teorii dezvoltate de acest matematician. Problema este că ea a acaparat, dacă vrei, întreaga societate ca model explicativ al tuturor interacțiunilor sociale. Știi? Adică ea nu a rămas cumva izolată nici măcar în zona militară, ci cumva a capturat imaginația și a capturat, cum să spun eu, întreaga societate, pentru că s-a considerat că e o teorie explicativă validă nu doar pentru interacțiunile dintre marile puteri când vine vorba de o situație din aceasta de maximă suspiciune și pericol, cum ar fi cu înarmarea nucleară, ci și la școală, la spital, oriunde oamenii culmea în cuplu interacționează unii cu alții în felul acesta. Și atunci, dacă fiecare dintre noi, care este asumția de fapt? Că fiecare este un agent rațional egoist. Cu alte cuvinte, suntem indivizi, da? Deci nu suntem o societate, suntem indivizi, suntem agenți raționali, înseamnă că știm ce este mai bine pentru noi, și egoiști. Căutăm ca din toate interacțiunile sociale să ne maximizăm profitul. Perfect, dacă așa stau lucrurile, trebuie să creăm o instituție în care să scăpăm de elitele profesionale care au un model, să spunem, rigid de evaluare a angajaților, să pornim de la ideea că suntem egoiști și căutăm să ne maximizăm profitul și să creăm un sistem de evaluare care să ne permită fiecăruia dintre noi să devenim managerul propriei cariere, să devenim, cum să spun eu, acest agent rațional egoist care caută să avanseze, nu? Să-și maximizeze profitul și atunci tot ce ne rămâne de făcut este să construim o instituție în care să dăm criterii obiective de evaluare a competențelor, da? Să punem un management cât mai profesionist și cât mai detașat, dacă vrei, de profesia respectivă, care să aplice în mod cât mai rațional principiile eficienței. Și în momentul acela vom avea, cum să spun, libertatea ca fiecare dintre noi, pe criterii obiective, să promovăm. Nu? Adică nu mai avem o așa numită castă profesională care de foarte multe ori, cum să spun eu, se instituie acolo la putere și practic prinde rădăcini și nu mai lasă pe ceilalți să evolueze. Calea cea mai bună ar fi să avem un management obiectiv, să avem ținte obiective de urmărit, să avem acești indicatori de performanță pe care îi urmărim și atunci fiecare dintre noi, nu-i așa, are drumul liber înainte. Doar că îți dai seama că de la teorie la practică sunt foarte multe probleme, nu? Una dintre ele, descrisă acolo în documentar. Păi, în momentul în care le dai oamenilor indicatori din ăștia absurdi, știi, de tipul, uite, o să vă plătim mai bine sau că o să considerăm că sunteți eficienți ca spital, dacă reduceți timpul de așteptare pentru pacienți, atunci spitalele au introdus asistenta care vine și îți spune bună ziua. Deci de la momentul la care tu intrai pe ușa spitalului până când te băga cineva în seamă, trecea foarte puțin, pentru că spitalul s-a adaptat foarte creativ la acest indicator absurd, nu? Și au introdus asistenta care îți spune bună ziua.
Am mai zis o chestie drăguță, de data asta cumva cu impact aproape criminal, pentru că au spus sunteți mai eficienți ca spital dacă reduceți numărul de intervenții chirurgicale. Perfect? Atunci au pus recepționerele spitalului să sune oamenii să întrebe când au concediu, iar apoi au programat intervențiile chirurgicale în concediu și ce să vezi, a scăzut numărul intervențiilor chirurgicale. Acum te seama câți dintre ăștia care au avut nenorocul să li se programeze operația în concediu, chiar aveau nevoie urgentă de acea intervenție sau era o chestiune care nu putea fi amânată foarte mult și ce impact a putut să aibă chestiunea asta, nu? La poliție, la fel. Li s-a spus că unul dintre obiectivele secției lor de poliție este să reducă numărul infracțiunilor. Perfect? Atunci jaful a devenit o curență suspicioasă pentru că le-au schimbat numele. Realitatea socială rămăsese la fel, dar ei au adaptat creativ acest indicator, înțelegi? Și au început. Și vedem și noi în mediul academic. Nu, nouă ni s-a spus, nu mai e nevoie de recunoașterea, cum să spun eu, catedrei profesorilor reputați, ci aveți acești indicatori obiectivi dacă publicați în articole și așa mai departe și aveți nu știu câte citări, reușiți cumva să ieșiți din sistem și pe forțele voastre puteți să avansați. Ori noi știm cu MDPI-uri, cu articole cumpărate, cu toate nebunile care au apărut pentru a fenta sistemul. Bun, astea sunt unele, știți? Astea sunt foarte bune, foarte drăguțe, discutate acolo în documentar. Ceea ce nu se discută în documentar, dar promit că eu cu asta închei, eu pot vorbi mult pe tema asta, dar încerc să fiu cât mai sintetică. Ce nu se spune în documentar este următorul lucru, George. Teoria nu descrie cumva realitatea, cumva o și creează, știi? Imaginează-ți că ești profesor la o clasă. Tu creezi niște reguli în clasa respectivă care să valorizeze, să legitimeze și să recompenseze individualismul și competiția. Copiii, elevii și studenții, chiar dacă sunt adulți, se vor adapta și vor deveni exact cum le ceri, exact ceea ce recompensezi și exact tipul de comportament pe care tu îl recompensezi, exact acela va deveni dominant, este la mintea cocoșului. Dacă, dimpotrivă, încerci să creezi un mediu în care să conteze cinstea, să conteze cooperarea, să conteze foarte mult, cum să spun eu, onestitatea, toate lucrurile acestea care nu țin neapărat de individualism și competiție, vei avea alte tipuri de comportamente dominante. Adică tu, practic, prin impunerea acestei teorii ca model explicativ pentru toate interacțiunile sociale, vei ajunge până la urmă să ai niște oameni care chiar ajung să se comporte ca ăștia. Deși anecdota spune că, de fapt, când se fac niște studii, Adam Curtis citează momentul în care John Nash a vrut să testeze pe secretare teoria lui și a constatat pe secretarele de la Rand Corporation, unde lucra el, și doamnele respective nu s-au trădat. Deci n-a funcționat și atunci anecdota spune că, de fapt, în afară de economiști, nimeni nu funcționează ca agent rațional egoist și că, de fapt, de formație profesională. Dar nu, ideea care este aici? E o bată lui Prost, înțelegi, care pornește, ei pretinzând că sunt mai realiști cu privire la natura umană și pleacă de la niște asumții ceva mai realiste asupra naturii umane, nu că suntem, nu știu, parte din ființa divină, Dumnezeu, că suntem ființe raționale, că suntem nu știu ce, ci pleacă de la ideea asta că de fapt suntem destul de răi fiecare dintre noi, chiar ajungi să ai niște oameni care dezvoltă în timp niște comportamente din astea antisociale, pentru că tu pe acestea le recompensezi pretinzând că acestea sunt esențiale pentru noi oameni, știi? Sunt multe de spus, chiar ultimul lucru cu care închei, a devenit dominant acest mod de a vedea omul, de a vedea interacțiunile sociale și de a încerca să explici în aceste interacțiuni și chiar să faci management.
Tot Adam Curtis vorbește despre faptul că Anton, care era printre manageri atunci la Red Corporation, se duce la Margaret Thatcher și face un fel de curs din ăsta intensiv de Rational Choice Game Theory, de teorie jocurilor, chiar după ce ea câștigă alegerile. Și prima victimă a acestui mod de a guverna, dacă vrei, instituțiile, pornind de la teoria jocurilor și perspectiva asta foarte reducționistă asupra ființei umane ca agent rațional egoist, este Sistemul Național de Sănătate britanic. Nemai vorbind că încercaseră și în Vietnam chestia asta și le dăduseră soldaților, cu cât mai mulți inamici omorâți, cu atât mai bine. Tot Curtis spune că asta a fost poate și una dintre cauzele pentru care se omorau civili, pentru că îi băgau la inamici, nu? Și atunci punctau pozitiv pe indicatorii ăștia de performanță și practic înlăturau generalii și ideea de interes comun, ideea de patriotism, ideea de colectivitate și mergeau strict pe această perspectivă competițională, individualistă. Și cam așa, asta este unul dintre firele explicative care ne arată de ce am ajuns acum la demența asta în care suntem toți precari, competitivi, trebuie să fii o mamă competitivă, trebuie să fii o soție competitivă, trebuie să fii un angajat competitiv, trebuie să fii într-o permanentă căutare, dar trebuie să fii tot timpul angajabil, adică niciodată nu e de ajuns ce faci și trebuie în permanență să alegi ca să stai pe loc. Da, mulțumesc pentru această introducere, să spunem așa, în teoria care descrie foarte bine ceea ce se întâmplă astăzi în toate domeniile, din domeniile lumii libere, pentru că alte țări au alte modele. Și ne oprim aici cu subiectul ăsta pentru că am vrut să facem o prezentare așa cât mai pe scurt a ceea ce se întâmplă, să lăsăm o săptămână de gândire celor care ne urmăresc, pentru că trebuie să ne uităm puțin în urmă și în jurul nostru să vedem dacă identificăm aceste modele sau acest model în activitatea noastră de zi cu zi, în activitatea managerilor firmei, conducătorilor de instituții, iată și în politică, justiție, dar este foarte de actualitate pentru că sunt tot mai multe discuții despre problema nucleară astăzi în lume și iată cum de la un model care dorea să rezolve modul de acțiune în cazul unui atac nuclear, ajungem la ziua de astăzi în care, iată, se vorbește din nou despre atacuri nucleare și poate este important să vedem că sistemul capitalist a preluat foarte rapid acest model, pentru că este un model elitist care poate fi controlat de la vârf, mai ales din Statele Unite, Marea Britanie, care controlau zona de finanțe și zona de know-how, să spunem așa, industrială. Și în felul ăsta ei s-au gândit să păstreze doar această zonă, să trimită manufactura prin alte țări, să externalizeze tot și astfel încât ei să rămână cumva la conducere printr-un astfel de sistem financiar care controlează fluxurile, controlează tot, pentru că mai adaug câteva exemple la ce spune aici. Sistemul ăsta financiar controlat de americani, sistemul SWIFT, au fost câteva situații în care pe marea piață internațională se făceau niște plăți pentru a cumpăra anumite chestiuni și plățile erau întârziate, durează milisecunde o tranzacție din asta, dar plățile erau controlate și probabil pe un sistem AI cei interesați de urmărirea tranzacțiilor adversarilor, să spunem așa, intrau pe fir și realizau ei tranzacțiile înainte, întârziindu-le pe celelalte și este undeva documentată această situație în care tu, controlând practic sistemul financiar mondial, pentru că nu e vorba de vreo teorie a conspirației aici, pe tine nu te interesează neapărat că, spre exemplu, nu știu, China cumpără aur din Africa. Tu poți să analizezi
toate tranzacțiile făcute de un stat ca să-ți dai seama care este strategia acelui stat și în ce direcție se mișcă pentru a descifra exact zonele astea. Și de asta este foarte important ce se întâmplă astăzi și acest conflict între BRICS și SWIFT, să-l numim, și zona americană, pentru că și-au dat și ei seama de acest lucru, mai ales când a fost dezvăluit că anumite tranzacții au fost făcute înainte de ceilalți. Există și în zona academică o situație foarte interesantă, pentru că cele mai mari reviste se află în Statele Unite, iar articolele importante care erau trimise spre publicare, spre verificare, spre peer review către Nature sau alte reviste de acest gen, manuscrisul respectiv mai întâi se ducea la Pentagon și la niște grupuri de analiză înainte de a intra în peer review, pentru ca cei de acolo să preia rapid ideea până ajunge articolul să fie publicat. Deci discutăm despre un conflict pe foarte multe planuri, în foarte multe detalii și din cauza asta teoria jocurilor intră absolut în toate aceste planuri ale vieții văzute și nevăzute, strategice și mai puțin strategice, geopolitice, care poate... Da, vezi cum au dezvoltat această societate, înțelegi, în care pornești de la ideea interesului egoist. Deși ți-am zis că Jeff Friset spune că, uite, dacă joci de mai multe ori, că teoria jocurilor se referă numai la o instanță a jocului, că trebuie să te gândești și că pe termen lung și cooperare și nu știu ce. Din păcate, nu. Revenim la chestiunea cu pacifismul, știi? Păi, pacifismul, cooperarea, cum să spun eu, gânditul ăsta unei lumi în care să câștigăm mai mulți, nu doar unii, știi? Asta avantaje reciproce, da. Avantaj reciproc în lume. Trebuie să ai o altă perspectivă asupra naturii umane, știi? Dar dacă tu ai o perspectivă atât de sumbră asupra ceea ce ești tu și asupra ce sunt ceilalți și asupra modului în care se desfășoară interacțiunile, păi, e normal că vei dezvolta tot felul de instituții bazate pe dominație și control, pentru că despre asta este vorba. Și nu e nicio conspirație aici, adică lumea știe că Banca Mondială, Fondul Monetar Internațional, World Trade Organization, deci există niște instituții din astea foarte puternice la nivel internațional. Ele au fost vedetele globalizării și ale ordinii financiare de după al doilea război mondial. Și acum, nu e ca și cum trebuie să ne imaginăm că erau unii mici și negri care stăteau acolo într-un birou cu antenuțe și făceau tot felul de conspirații. Nu, aici este vorba de niște jocuri de putere, despre faptul că Statele Unite au ieșit din al doilea război mondial extraordinar de puternice, foarte puternice. Și asta le-a permis până la urmă să construiască așa numitul sistem Bretton Woods, sistemul acesta al finanțelor internaționale care să le avantajeze. Despre ce vorbim? Uite, eu mă întreb de ce nu fi fost la Banca Mondială niciun director din Africa, știi? Dar la Fondul Monetar Internațional. Cum din Europa de să fi fost director, știi? Da, totdeauna la Banca Mondială era cineva din Statele Unite și totdeauna la fond era cineva din Europa de Vest, adică. Da, pentru că cea mai importantă instituție era Banca Mondială. Fondul Monetar Internațional era cumva adiacent, care intervenea cu măsuri și finanțare, pe când politicile și proiecțiile erau făcute de Banca Mondială și atunci, din punct de vedere strategic, Banca Mondială trebuia să fie sub control american. Deci noi suntem astăzi, să zicem așa, actori într-un film proiectat de cineva, de acest sistem foarte puternic. Și e momentul să ne întoarcem, să ne uităm și la proiector și la oamenii din spatele proiectorului, pentru că ei, de fapt, ce ne proiectează nouă sunt adevăratele lor intenții și ceea ce vor ei să facă. Și asta e important de deslușit în toată această analiză, că și spunea, cred că și Marx, nu acum 170 de ani, spunea că într-adevăr tu nu trebuie să îi aduci omului, să-l convingi că el trebuie să se comporte într-un anumit fel, ci acest comportament trebuie să fie prezent în jurul lui și el se adaptează la acel comportament, exact cum spuneai mai devreme, cu recompensarea acestui tip
de comportament. Deci trebuie să-i schimbi mediul în care se află și atunci omul se adaptează la mediul respectiv și asta practic au și făcut, adaptarea oamenilor la acest mediu, pentru că vedem, noi nu mai discutăm despre o gândire critică decât în foarte puține cazuri și oameni și intelectuali preiau această propagandă pe nemestecate și imediat totul se propagă mai departe pentru a le asigura liniștea în acest sistem haotic în care trăim și atunci capitalismul ne aduce criză după criză, după criză, după criză. Noi nu mai avem timp să respirăm. Nu s-a terminat o criză că a început cealaltă. Nu s-a terminat pandemia, a început războiul în Ucraina. Nu s-a terminat, nu mai știu ce, a început războiul în Iran. Și tot așa. Deci avem criză după criză, noi nu mai putem respira, nu ne mai putem echilibra din punct de vedere psihologic și atunci, în această psihoză, iată că mulți aderă la ceea ce se întâmplă pentru a încerca să-și găsească puțină liniște sau chiar în a se distanța. Că și la noi situația politică a ajuns la nivelul la care, să spună, majoritatea populației, peste 50%, nu mă mai interesează, nu mă duc la vot, nu știu cine candidează, nu e treaba mea. Și atunci, iată, până unde duce această nebunie, încât ajungem practic să renunțăm la drepturile alea pe care cu greu le-am câștigat. Știi ce se întâmplă, George? Până la urmă, acest sistem se autodistruge, știi? Lucrurile astea nu sunt noi, știi? Platon spunea, îți dai seama, 1000 de ani în urmă, făcea o analiză serioasă și spunea toate dialogurile astea sunt extraordinar de interesante, le recomand cu căldură, mai ales că sunt scrise așa ca o discuție foarte aprinsă între diversi protagoniști și forma asta dialogală le dă o savoare aparte. O mare măiestrie în a expune niște idei abstracte în acest mod dinamic și interesant. Problema este că e foarte greu să construiești ceva pornind de la ideea asta unui individualism feroce, știi? Adică este filmat Hayek, unul dintre apostolii ăștia liberalismului și unul dintre apostolii acestui mod de gândire și a arhitecții lumii în care trăim, arhitecții ideatice, dacă vrei, a lumii în care trăim, în care spune că altruismul nu există, există egoism, chiar îl filmează, e în documentarul ăsta despre care vă tot vorbeam. El asta spune, deci, dar cum se traduce treaba asta și de ce se autodistrug Statele Unite? Eu cred că pleacă de la firmele de armament și modul în care ei produc. Tu știi foarte bine chestiunile tehnice. Eu cred că le știu un pic mai bine pe cele politice în ceea ce privește aceste firme, care nu mai produc pentru interesul comun patriotic, iubirea de țară, de ceilalți, dorința de apărare, ci produc strict pentru interesul egoist al profitului. Dar în momentul în care tu nu produci armament pentru un ideal patriotic, dincolo de interesul tău material imediat, lucrurile nu pot să meargă decât din rău în mai rău, pentru că tu vei produce scump și prost ca să câștigi. Pentru că asta este logica câștigului. Tu nu ai cum să câștigi dacă faci lucruri bune și ieftine. Nu? Ideea ta este să bagi mâna cât mai adânc în bugetul de apărare, să faci un armament cât mai costisitor, cât mai sofisticat, în așa fel încât acționarii companiei tale să fie foarte fericiți. Pentru că tu nu lucrezi pentru țară, ci tu lucrezi pentru acționariatul companiei tale. Și în momentul în care s-a produs acest divorț între a lucra pentru țara ta, pentru concetățenii tăi, ca să-i aperi de eventuale pericole, și versus, da, a lucra pentru acționariatul companiei și pentru profit, în momentul în care s-a produs această distinție foarte importantă, cred că ți-ai dat foc la valiză, pentru că eu cred că ceea ce se înfruntă aici este un sistem în care s-a permis firmelor de armament să funcționeze după această logică a profitului, dar ele având contract cu statul, deci e un fel de capitalism la stat, nu știu cum să spun, sau capitalism pe banii cetățenilor, pentru că
tu cum știi când produci, nu știu, un telefon sau o husă, știi, produc mai mult, se pun pe piață și gustul publicului decide. Treaba asta e mult mai greu de realizat în momentul în care tu ai comenzi de la stat și cum pui rachetele pe tarabă sau, știi, după aceea spui că ele au niște capacități, dar noi când vedem acum că sunt testate în luptă, vedem că ele nu au acele capacități care au fost promovate drept sigure la momentul lansărilor pe piață, știi? Și atunci, da, devine foarte interesant acest capitalism cu bani de la stat, știi? Care este o ușă enormă deschisă către corupție și către dezastru și de celelalte părți avem China, Rusia, Iran, care nu au permis genul acesta de bandadă, știi? Care nu au permis erodarea ideii de interes comun. Că e o tâmpenie și că, din punctul meu de vedere, să te apuci să investești atâta energie umană, atât de multă inteligență, atât de multă, nu știu, inovație și creativitate, doar ca să creezi niște rachete cu ajutorul cărora să-i distrugi pe ceilalți, da, mi se pare clar o nebunie. Însă, dacă ar veni un marțian așa și n-ar fi așa de inimos ca mine să-i peste atât de mult, inclusiv de toți oamenii ăia din armată, deși majoritatea lor bărbați, eu ca feminist nu susțin războiul și nu știu faptul că și noi ca femei trebuie să devenim la fel de feroce în a ucide cu mitraliera pe câmpul de luptă. Și dacă ar veni un marțian și poate s-ar uita așa foarte obiectiv, eu cred că asta ar vedea pe unii în Statele Unite care produc pentru profit și bagă mâna în bugetul de stat și în banii cetățenilor până la umăr, neinteresându-i neapărat să câștige războiul, ci să câștige bani. Și pe de altă parte avem niște națiuni și acolo, cu conducere, din punctul meu de vedere, autoritară, de nedorit, retrograd, tot ce vrei, în special dacă ne gândim la Iran, Rusia, nu? Care totuși nu au permis această debandadă. Deci au un sistem centralizat și concentrat în jurul ideii de interes comun și de interes național și de patriotism și tot ce vrei. Da? Chiar dacă, v-am repet, eu înțelege tâmpita patriotismului. Patriotismul să-mi fac arme grozave, să mă bag cu ceilalți, să mor cât mai mulți. Minunat. Da? Dar e ideea de interes comun versus ideea de agenți raționali egoiști care își urmăresc doar interesul personal. Știi? Da. Poate discutăm într-un episod viitor de ce Iran, Rusia au acest tip de conducere care nu este, să zicem așa, străin de ceea ce se întâmplă în Statele Unite și de amenințarea permanentă americană la adresa țărilor lor și de ce au ajuns să aibă un astfel de sistem în interior. M-aș opri aici cu discuțiile pe tema asta, mai avem și niște chestiuni care se întâmplă în jurul nostru. Am avut pe 1 aprilie acest protest, să spunem, NATO, alianță defensivă, o păcăleală. Și cumva am intrat deja în subiect, vorbim despre militarism pe partea asta și te-aș ruga dacă vrei să ne spui câteva cuvinte apropo de situația asta cu NATO, alianță defensivă, cea mai mare păcăleală. Da, este pentru că eu nu înțeleg cum în România există la nivelul elitelor asemenea obediență și de ce trebuie să vin eu, nu? Care sunt, pe mine mă interesează feminismul radical în principal, mă interesează pacifismul din pricina faptului că nu interesează pe destulă lume, de atâția bărbați ai țării care sunt atât de încântați și în mediul academic de această alianță. Și atunci vorbesc eu pentru că mi se pare halucinant să nu-ți dai seama și să nu fii capabil în atâtea reviste de securitate, în atâtea conferințe, la atâtea masterate de securitate, să ridici, bun, îți place alianța, dar poate chiar în cadrul alianței să ridici niște probleme și niște critici ale acesteia, nu? Nu. Există o polarizare totală. Dacă nu ești cu NATO, trebuie să te duci mâine ori în Rusia, ori în Coreea de Nord, ești scuipat, ești făcut în toate felurile și nu avem acest discurs rațional critic. Avem numai sloganuri, lozinci. Îi auzi pe toți. Dom'le, parcă au băut cu același pahar.
România trebuie să urmeze cu parcursul său euroatlantic și în marea familie europeană să rămână de-a pururi. Este ceva îngrozitor, adică măcar pe vremea lui Ceaușescu, știi, îți dădeai seama că e o tâmpenie ce se vorbește acolo și oamenii aveau acești, cum să spun eu, niște bariere mentale care îi protejau de discurs oficial. Erau foarte puțini care credeau prostiile alea. Din păcate, George, în țara noastră, în continuare, sunt oameni care parcă nu a existat ce s-a întâmplat în Iugoslavia. Ei nu s-au uitat la televizor, ei n-au văzut câți foști militari americani recunosc prostiile, ce prostie, crimele pe care s-au făcut acolo, da? Spuneau, nu mai avem ce să bombardăm la un moment dat și am ales ținte civile, da? Deci sunt oameni care au declarat lucrurile astea, înțelegi, și nu se întâmplă nimic la noi, parcă n-ajunge informația asta. Da, Noi am făcut de la World Beyond War și voi vă mulțumesc foarte mult că v-ați atașat o mână de oameni acolo, acest protest prin care să atragem atenția, nu că România trebuie să ducă mâine Coreea de Nord cu totul, da? Ci că această alianță nu este una defensivă, da? Adică s-a și scăpat la un moment dat unul dintre miniștrii noștri și a spus că inclusiv la Deveselu pot fi lansate arme ofensive. Cine crede că Statele Unite, din prea mare generozitatea lor, au venit aici să-i protejeze pe români, să-i mângâie pe cap și să îi țină de mânuță așa și să-i protejeze de lupul cel rău de la Est, îmi pare, nu cred că poate fi ajutat, dar e foarte grav că sunt mulți oameni pe care îi numim simpli, cu profesii care nu sunt foarte strălucitoare, așa și de mare renume, care au înțeles lucrurile astea. În schimb, intelectualii noștri sunt așa într-un film din ăsta de adorație, absolut aberant. Acum, eu nu zic să ne apucăm, înțelegi, să vedem numai răul, să aruncăm cu noroi. Bun, măcar, înțelegi, eu sunt modestă în așteptări. Poate eu sunt prea radical, poate noi suntem prea radicali, vedem răul. Păi, dar măcar ceva, o critică firavă, înțelegi, să avem acolo, măcar cu bune și rele să... Nu, da, din păcate noi nu vedem nici că istoria se repetă, adică la televizor este un delir referitor la NATO și la ce fac americanii în Iran, pentru că zilele trecute aveam această declarație americană că ei nu prea mai au ce să bombardeze în Iran. Deci au bombardat atât de mult tot ce știau, încât nu mai au ce să bombardeze din punct de vedere militar sau strategic. Dar iată că poate protestul nostru de 1 aprilie a ajuns la urechile lui Trump, care a declarat că parcă s-ar retrage din NATO. Așa că să fie într-un ceas bun, probabil singura decizie a lui Trump cu care aș fi de acord din mandatele lui, retragerea Statelor Unite din NATO, cred că ar fi într-adevăr un prim pas înainte spre pace în lume. Da, nu știu ce să zic, eu nu cred. Adică omul acesta, știi, l-a descris un fost analist CIA, care are și destul umor, așa, și l-am văzut la un moment dat într-o declarație spunând, domnule, cel mai sigur mod prin care poți să explici comportamentul lui Trump este sindromul Tourette, știi? Că el vorbește așa liniștit și doresc pacea mondială și doresc și mi-aș dori premiul Nobel. Dați-mi Groenlanda, știi? Ca și persoanele care, săracele, sunt afectate de acest sindrom și dintr-o dată au un spasm din ăsta, așa, necontrolat, știi? Și exact așa e și cu el. El tot vorbește că o să ies din NATO, nu știu ce, după care imediat o să te trezești că spune gata, să atacăm sub egida NATO Iran, înțelegi? Și ce se întâmplă, adică aș vrea să mă atrag atenția asupra unui lucru. Am citit la Glenn Greenwald treaba asta, este un jurnalist american, acum s-a mutat în Brazilia și a câștigat premii importante. Am impresia că și Pulitzerul a câștigat și Snowden i-a încredințat, a fost între cei 3 jurnaliști, Schellenberg și Greenwald și Barry Weiss, parcă ei au dat, dacă nu mă înșel. Erau 3, știu sigur. Le-a dat Snowden, el a contactat în momentul în care a făcut dezvăluirile, da?
Deci un jurnalist cu mare greutate și spunea, voi vedeți cât de repede s-a trecut de la să salvăm poporul iranian, să salvăm femeile iraniene, la să-i radem, să-i terminăm, să-i bombardăm până îi ducem în stadiul de societate în epoca de piatră. Frumos, nu? Ce zici? În epoca de piatră, Iranul domina jumătate din Europa, Asia Mică și centrul Asiei, adică nu știu dacă știa ce vorbește Hexet când a făcut declarația asta. Se pare că și el are niște probleme cu funcția acum, pentru că schimbarea de regim din Iran se petrece mai cu seamă în Statele Unite, unde avem procuror general pe bandă schimbați, șeful armatei, în sfârșit mulți oficiali căzuți din echipa lui Trump, deci practic doar tripleta Trump, Rubio, Hexet mai rămâne în prim plan. Și nici pe J.D. Vance, nu știu dacă l-am mai văzut așa recent vorbind, dar iată că Iranul s-ar putea să fie această piatră de încercare a imperialismului american, să spunem așa, care să arate într-adevăr vulnerabilitățile, pentru că ar trebui să analizăm un pic și ce se întâmplă în Iran la un moment dat, să discutăm de societatea iraniană, care nu are nicio legătură cu ce s-a prezentat în media vestică, această, cum să spun, portretizare ca niște barbari teribili. Și dacă ne gândim numai la ministrul lor de externe, care este doctor în drept în Anglia, la Universitatea din Kent, cred că a terminat doctoratul exact pe acest tip de interacțiune a societății vestice cu cea islamică și geopolitică a acestei interacțiuni, care într-adevăr arată că în Iran funcțiile sunt ocupate de oameni foarte bine pregătiți, nu glume ca la noi. Aș veni puțin în țară, totuși, că am vorbit de zonele astea internaționale, că avem și noi niște evenimente din astea destul de grave, zic eu, cum ar fi, iată, 600 de milioane de euro de plătit către Pfizer. Și am încercat să derulez filmul la momentul respectiv. El vine pe scandalul ăsta major al secretizării contractului Comisiei Europene cu Pfizer, unde Ursula von der Leyen, prin soțul ei, avea legături acolo cu zona respectivă și a fost contestat. Se pare că nici Curtea Europeană de Justiție, dacă mi-aduc bine aminte, nu a permis desecretizarea acestui contract. Deci vedem cum la nivel înalt s-au unit toți, inclusiv Curtea Europeană de Justiție, un subiect pe care iarăși l-aș lăsa să-l abordăm, pentru că este un fenomen foarte special, cum Curtea Europeană de Justiție apără corporațiile la un nivel fantastic și toate optimizările astea fiscale și combinații și așa mai departe. Dar revenind totuși la Pfizer, pentru că astăzi am avut pe Facebook așa niște comentarii pe la niște postări legate de situația celor 600 de milioane și a intervenit Vlad Voiculescu în discuție. Și practic l-am întrebat dacă el cunoștea conținutul contractului când a semnat acea comandă pentru vaccinuri și a spus că nu-l cunoștea și dar asta nu e o problemă dacă nu cunoști contractul. Și spun, păi este o mare problemă dacă nu cunoști contractul, pentru că sunt niște chestiuni tehnice mărunte pe care bineînțeles lumea nu le știe. Orice plată o faci are o viză de control financiar preventiv, iar regulile spun că în cadrul acestei vize de control financiar preventiv trebuie să stea în dosarul respectiv toate documentele, adică inclusiv contractul. Deci practic noi trăim acum în zona în care nimeni practic în afară de Ursula și probabil Comisarul European pe Sănătate, la acel moment era o grecoaică, dacă mi-aduc bine aminte, nu cunosc conținutul acestui contract. Deci România s-a dus la tribunal în Belgia, a fost dată în judecată pe niște articole din contract care nu sunt publice. Deci zona contractului cu Pfizer, pe despăgubiri, pe renegocieri, pe
partea de răspundere și așa mai departe nu este publică. Și atunci ne aflăm într-o situație foarte interesantă. Vlad Voiculescu a recunoscut astăzi că el nu știe contractul. Și atunci, când era ministru al sănătății, s-a dus la primul ministru Câțu, că el n-a vrut să semneze inițial fără un memorandum, fără o asumare guvernamentală, și s-a făcut acel memorandum al lui Câțu și Vlad Voiculescu a semnat, dar asta nu îl scuză pentru semnătura dată fără a cunoaște termenii contractuali. Deci asta nu scuză pe niciunul dintre semnatari, din păcate. Iar renegocierea care se discuta aici, că Rafila a greșit foarte mult, că n-a renegociat contractul, din puținele informații privind renegocierile celorlalte state din Europa, rezultă că nu s-au scăzut dozele de vaccin, nu s-a scăzut suma contractului, deci suma de contract era clară, doar că s-au întins pe mai mulți ani cu posibilitatea să schimbe vaccinurile cu alte medicamente sau cu alte tipuri de vaccinuri, deci sub nicio formă de reducere a costului. Iar din punct de vedere al vaccinului, dacă inițial era undeva la 10 euro, 9 euro și ceva doza în primul an, adică atunci când s-a dezvoltat acest vaccin cu bani publici, deci atenție, cu bani publici, Pfizer nu a băgat niciun ban în această cercetare, după un an de zile prețul vaccinului a crescut la 19 euro, ceea ce în mod normal trebuia să scadă, s-a dublat ca preț. Deci ăsta este contractul pe care Ursula și Comisarul pe Sănătate l-a semnat cu Pfizer și care a fost secretizat și nu poate fi desecretizat nici prin intermediul Curții Europene de Justiție. Deci ajungem la un nivel din ăsta de probabil cel mai mare tun posibil, sau nu neapărat cel mai mare, dar unde marile tunuri date la nivelul Comisiei Europene, în care noi ajungem să plătim din bugetul de stat. Noi nu doar că nu suntem semnatari ai unui astfel de acord, dar nu știm ce conține acordul pentru care noi suntem obligați să plătim. Deci aici cred că și DNA-ul avea un cuvânt mult mai mare de spus în acest dosar, tocmai pentru că nu există contractul cu Pfizer ca să fie analizate clauzele negociate, clauze care erau efectiv în defavoarea țărilor Uniunii Europene, care pur și simplu erau puse să plătească așa ani de zile către Pfizer sume exorbitante. Cred că nici nu mai știu, s-au contractat undeva la 4 miliarde de doze pe Uniunea Europeană, care are undeva la 500 de milioane de locuitori, 450 de milioane să spunem, lăsând copiii la o parte, copiii foarte mici. Deci de 10 ori cam așa a fost suma de doze negociată. Și se pare că cred că nu putea fi renegociată suma vaccin, deci numărul de vaccinuri nu cred că putea fi renegociat. Germania a vândut prin alte țări vaccinurile, prin Africa, prin Asia, a vândut din partea lor de vaccinuri, dar iată că atunci când discuți despre o chestiune serioasă, pandemia, care se referea la sănătatea noastră a tuturor, s-a dat unul dintre cele mai mari tunuri la nivelul Uniunii, secretizat, apărat de Curtea Europeană de Justiție, de tot sistemul de la Bruxelles, să spunem așa. Ce spuneam eu că acești lideri sunt cei mai mari dușmani ai Uniunii Europene? Ce spuneam? Aceștia sunt cei mai mari dușmani ai Uniunii pentru că, din nou, ei se află acolo ca să reprezinte interese personale, private, nu interesele cetățenilor, iar răul pe care acești oameni l-au făcut prin distrugerea încrederii în instituții, în medici, în știință, este incredibil. Incredibil. Adică, da, am o cunoștință, o prietenă foarte bună, a avut o formă oribilă de COVID. Groaznic. Deci a fost foarte rău. Iar când a sunat să aducă acasă de mâncare și a spus livratorului să lase mâncarea pe preș că are COVID, a spus de nu cred în COVID. Și cred că avem aici, în această mică poveste, o parte din enormul rău social care s-a făcut. Pe de o parte, niște oameni care suferă foarte tare, forme foarte grave de boală. Nici asta câte decese au fost, forme grave, după aceea efecte secundare, nu știu ce, n-ai o evidență și o cercetare până la capăt. Și
Și pe de altă parte, această mizerie, această corupție la nivel înalt, care a permis unei bune părți a populației să se distanțeze scârbită, da? Și să spună, eu nici nu mai cred în chestia asta. Da? Asta s-a întâmplat, adică nu știu când ne vom reveni și nu știu dacă în această viață, indiferent dacă acești oameni vor primi pedepsele meritate, dacă pedepsele lor vor putea în vreun fel să repare răul social care s-a creat, polarizarea, ura, neîncrederea. Și îți dai seama, George, că pericolul acum este pentru că tu nu ai un sistem public, din nou revenim la povestea asta, știi că teoria jocurilor și filozofia apare o chestiune abstractă, dar vezi cât de concret devine, pentru că tu nu ai interesul public al salvării de vieți ca obiectiv al sistemului medical și ai interesul privat, interesul egoist, interesul individual și creăm așa o instituție în care să oferim cumva o compatibilizare din asta a intereselor individuale, pentru că, culmea, dacă oferim tuturor posibilitatea să-și urmărească interesul egoist pe criterii obiective, o să meargă lucrurile strună. Deci dacă ai o instituție de genul acesta, iată la ce se ajunge, nu? Iată la ce se ajunge. Și atunci populația începe să-și piardă total încrederea, nu numai în acest tip de vaccin, dar ai să vezi, sper să n-am dreptate, dar eu cred că multă lume va fi sceptică în legătură cu foarte multe alte tratamente și cu foarte multe alte vaccinuri. Și pe fondul faptului că un rău nu vine niciodată singur, există o serie întreagă de mișcări care caută și ei să-și urmărească interesul egoist și să-ți propună tot felul de produse alternative, ceai de, nu știu, coada șoricelului, ceai de habar n-am ce, tot felul de strategii alternative să-și crească notorietatea, să-și crească, cum să-ți spun eu, popularitatea, vânzându-ți niște pseudo-soluții și negând medicina însăși. Pentru că medicina a devenit subordonată acestor companii care produc pentru bani, nu pentru binele public. Și atunci se distruge încrederea publicului și îți dai seama ce crize Deci eu nu vreau să mă gândesc ce s-ar întâmpla dacă o nouă pandemie ne-ar lovi. Deci eu cred că n-ar mai putea să vină nimeni cu niciun vaccin. Înțelegi? Chiar dacă ar fi perfect și ar fi bun, nu ar mai crede nimeni nimic. Îți dai seama? Păi, așa e când strigi lupul de mai multe ori, când vine lupul, în final nimeni nu mai crede lucrul ăsta și iată că ne întoarcem cumva și la folclor și la înțelepciunea populară și în istorie. Și într-adevăr există o politică de distrugere a științei, cel puțin la nivel european și american, și direcționarea doar spre acele zone de interes militar și strategic și restul lăsat de izbeliște. Și din păcate cam asta este politica pe care o trăim în această zonă. Vedem cum, cred că în top 10 al universităților mai este doar Harvardul dar nu ca universitate, ci ca una din discipline. Restul sunt 8 universități chineze în top 10 universități, pentru că acolo libertatea științifică este atât de mare, concurența este atât de mare, încât odată ce ai ajuns profesor universitar în China, ești un fel de semizeu acolo. Deci ai atât de mare libertate de acțiune științifică și finanțare, pentru că asta înseamnă o politică orientată spre viitor, orientată spre progres, spre soluții serioase la ceea ce înseamnă problemele pe care le avem. Și în Europa și în Statele Unite, din păcate, lucrurile merg invers. O finanțare puțină, o politizare excesivă a cercetării și a învățământului superior. Și atunci, bineînțeles că lucrurile n-au cum să evolueze într-un sens pozitiv și este normal ca o mare parte a populației să nu creadă în vaccin, să nu creadă în soluții medicale sau soluții științifice, dar
aș vrea să-l contrazic pe Nicușor Dan, asta nu este propagandă rusească, ci este propagandă bruxeleză și acțiune bruxeleză, europeană și americană de distrugere a științei. Da, cam așa este. Și atunci era normal, într-un fel, George, pe acest fundal al disoluției societății să asistăm la aceste războaie și să vedem că pacifismul, nu știu, e tratat drept o chestiune așa pentru idealiști. M-am bucurat să văd destul de multe persoane progresiste și astăzi s-a făcut un protest antimilitarist. Cred că este foarte important să existe acest protest antimilitarist. E foarte bine că inclusiv din zona progresistă din România, care era și ea într-o stare de adorație față de Statele Unite și Europa de Vest, s-au ridicat voci împotriva militarismului. Cred că suntem încă la început. Cred că încă noi suntem cam cei mai radicali când vine vorba de antimilitarism. Dar e bine că oamenii încep să realizeze, știi, că toate lucrurile astea n-aveau cum să ducă la un final bun. Adică, din punctul meu de vedere, n-aveau cum să ducă decât aici. Nu știu tu cum vezi. Da, păi o să discutăm un pic și de fundătura asta în care a intrat lumea liberă și Statele Unite mai ales, pentru că ei au forțat celelalte state să își creeze sisteme defensive atât de puternice, cu resursele pe care le au și la mărimea lor, astfel încât imperiile își creează singure căderea. Acțiunile externe sunt cumva mai puține în istorie decât decăderea din interior, pentru că se ajunge la un nivel de corupție teribil pe care îl vedem astăzi la nivelul Uniunii Europene. Era un sondaj, 70% din cetățenii Uniunii Europene consideră că la ei în țară este corupție mare. 70%. Deci această percepție a cetățeanului european cred că este foarte relevantă la acest moment, pentru că toți se lovesc de decizii haotice. Vorbeam cu cineva care citise acest Green Deal al Uniunii Europene privind reducerea emisiilor și așa mai departe, și din calculele pe care le făcea, practic doar reducerea emisiilor în Uniunea Europeană, cu niște sacrificii teribile pentru populație, nu însemna absolut nimic în contextul global al reducerii emisiilor. Din contră, China, care nu și-a asumat vreo reducere de emisii, dar are nevoie de energie și și-a dat seama că viitorul este în energia regenerabilă, ea încă de anul trecut și-a atins obiectivul pentru 2030 în ceea ce înseamnă instalarea de capacități de energie regenerabilă. Deci atât de repede au mers, pentru că dacă acum 20 de ani în Beijing, spre exemplu, nu vedeai soarele, și era reală această chestiune că în Beijing acum 20 de ani nu se vedea soarele de poluare, ei au reușit să facă Beijingul un oraș foarte respirabil. Dar asta înseamnă să ai o strategie de țară, să te preocupe comunitatea, să te preocupe oamenii, pentru că tu, creând o țară puternică, cu oameni bine pregătiți, cu oameni care pot lucra în comun, iată că tu ți-ai întărit inclusiv securitatea națională prin acest tip de atitudini. Ori în România, practic vânzând tot mergând la fiecare întâlnire oficială externă cu pantaloni în vine, tu nu contezi, deci ești nimeni. Probabil că, nu știu, Nicușor Dan, Oana Țoiu, ministrul apărării, cum îl mai cheamă, ei probabil că la aceste reuniuni, mai mult decât să toarne prin pahare pe acolo, ei n-au altă atribuție în cadrul acestor întruniri. Și atunci noi suntem singura țară din Uniunea Europeană care am pus la dispoziția Statelor Unite spațiu aerian și baze militare, o chestiune pe care astăzi Băsescu o lăuda într-o intervenție, spunând că este decizia bună luată de România. Deci vă dați seama, turnători la securitate, niște oameni de o calitate atât de jos, laudă
această chestiune, ei ocupând funcțiile cele mai înalte în statul român. Deci vă dați seama ce personaje au ocupat funcțiile în statul român, de o obediență teribilă. Ei făceau pe zmeii pe aici prin România. Dar când ieșeau afară, la fel și Băsescu, ce făcea? Turna și el în pahare. La fel ca și ceilalți. Nu a avut nimic. Noi din 1980 și ceva, niciun ministru de externe al României n-a mai impus respect și eu mi-aduc aminte în 1991, când a fost cu Irakul primul război, România deținea președinția Consiliului de Securitate al ONU la acel moment. Deci pe toate canalele era acel român în 1991, pentru că România deținea președinția Consiliului de Securitate ONU și ăla a fost momentul, cred că, de apogeu, să spunem așa, mediatic al României, iar de acolo se putea construi, pentru că distrugerea economică de după 90, gândiți-vă că România era peste China în 1990. Era peste China ca dezvoltare industrială, ca parcurs, ca orice. Și România a ajuns unde a ajuns și China este astăzi cea mai puternică economie a lumii, raportat la puterea de cumpărare, și cred că a întrecut deja Statele Unite. Deci ne aflăm într-o situație în care ceea ce s-a întâmplat după 90 este de studiat, este de analizat, și nu în contextul ăsta polarizant, ci într-un context clar, că tu spuneai că noi suntem cei mai radicali aici cu pacifismul, că ne manifestăm destul de des și în permanență într-un spațiu în care pacifismul este așa foarte repulsiv. Și atunci îți dai seama că noi nu facem nimic radical aici. Noi discutăm, punem pe tapet niște subiecte, aducem argumente în discuția noastră, în discursurile noastre, semnalizăm prin ieșiri în stradă sporadice această situație, care nu înseamnă ceva radical în sine, dar ăsta este nivelul la care putem să luptăm astăzi și cred că totuși este calea ce bună, pentru că întotdeauna în istorie cel mai mare pericol al unor, nu știu, țări, să zicem, sisteme totalitare sau dictatoriale a fost întotdeauna frica de răspândirea unor idei. Siguranță. Idei care sunt sădite în mintea oamenilor reprezintă cel mai mare pericol. Adică mi-aduc aminte, nu mai știu, înainte de al doilea război mondial, într-o piață publică era unul urcat pe o piatră și vorbea. Imediat a fost ridicat de acolo, el fără să facă vreo adunare publică. Pur și simplu vorbea despre principii, despre libertate, despre democrație și nu se putea ca cineva în piața publică să vorbească de libertate și democrație. Păi asta este o crimă teribilă. Deci asta este foarte important, să clarificăm lucruri, să aducem argumente și, cum spuneam la începutul discuției, este foarte important ca ceea ce noi sesizăm astăzi că se întâmplă în jurul nostru să putem să-l așezăm și pe niște modele teoretice, pentru că de acolo putem face niște predicții, putem să ne imaginăm cum va arăta viitorul, deși, sigur, orice model teoretic are și părțile lui slabe, dar iată că un model care s-a concretizat undeva în anii 70 sau chiar în 60-70 în Statele Unite a acaparat modul în care lumea liberă funcționează și s-a inoculat această percepție asupra comportamentului propriu. Deci, schimbând paradigma în care oamenii trăiau, oamenii s-au adaptat la această paradigmă în loc să o critique, în loc să o analizeze, să o disece, să vadă dacă este bun pentru ei sau este de fapt o capcană în care cădem cu toții. Și iată că bogătanii lumii se bucură că ne-au cam dresat, să spun așa, pe partea asta. Și nu doar că ne-au dresat, dar a devenit cumva ca o religie, ceea ce e foarte periculos, pentru că în religie nu mai poți funcționa cu argumente. Da,
Este, dar foarte îmbucurător este că mai sunt mișcări pacifiste, se mai trezește lumea în România, alături de noi sunt alte grupuri care funcționează în direcția aceasta, chiar dacă sunt mai degrabă, cum să spun, concentrați pe zona Israel și noua perspectivă pacifistă mai largă, dar eu cred că ușa s-a deschis. E foarte important că ușa s-a deschis și cred că măcar lucrul acesta e de foarte bun augur din toată suferința din Orientul Mijlociu și din ce se întâmplă acolo, măcar să servească nu multora ca semnal de alarmă și să ne trezim să înțelegem că, știi, pacifismul a fost una dintre cauzele progresiste care n-a primit proiecte în România. Am primit proiecte, tot felul de alte cauze progresiste, mai puțin pacifismul. Să ne spună cei care ne urmăresc de ce, zic că vorbim deja de ceva vreme, n-am urmărit, dar dacă v-a plăcut ce ați văzut, eu m-am bucurat să discut, spuneți-mi ce teme să abordez și cu cea mai mare plăcere și, mă rog, răspândiți, criticați-ne, comentați, de asta suntem aici. Mulțumesc, George! Mulțumesc și eu, seară bună tuturor! Și ne vedem săptămâna viitoare.